Bună seara, vrăsmutitori! Ghini ne aflăm la un alt mobeti armânească, ca cum adrăm ca fi joi. Azi o avem oaspită doctora Simona Carniciu. Simona Carniciu biți Facultatea de Medicină București, adră prota un specializare ti iațării de taifă, cum are adrată și afendea ei, și după adră nica un specializare ti diabet. Și pe supră are adrată și un doctorat în domenia diabet, hârnari și lângor metaboliții și lucră tu multi proiecte pe partea de xităxarii, are îndreaptă și studii clinici de diabet și tot noară este și dascale la Facultatea de Stomatologie și azi va să zburăm niham de partea asta de lucru, de partea asta de sănătate, de medicina, ma va să căftăm niham să avem și o mutrită adaptată și la mâncarea a noastră armânească. Vă vedem cum sui disesc cu dauli domenii. Gine veni și Simona. Gin va fly. Simona, noi ca de cafeoară înainte să ahurhim cu întrebările pe partea de zânati a oaspisilor, tot noi întrebăm niham în dau zboară de soi. De eu sunt toatăi, ți știi de istoria de taifa, păpăinor, a părinților. Păpânii, părinții. Egini, Afendi era fapt tu vârgărie. Ma era mult unic pentru că cum fugiră de griții, erau Megala Livadia și Ninga Salonic se numește, stai să ne aduc aminte, Niheam, Azvestuhori, Mhm. de la Hoara de Azvesti. Și apoi a fugit de acolo, papul și-a lăsat tot, vine oație cu un scânț frate, a fugit de vârgărie, eu era ninte România și apoi papul, tata sfați acolo, mai și dură câțiva ani și apoi a fugit de Dobrogea. Și dură de Dobrogea până când papa meu, care era dimarh primar la Hoară, eu, Ninga Tulcea acolo, la Sarghiol, de deal, și el și cu un profesor a dat de foc la alegeri. Da, păi, na, știi, când vineră comuniști, nu era și ghine. Em și apoi, după ce adră estul lucru și comuniștii vineră la putere, fugiră, se ascumsi, alantul profesorul fu vătămat, papla scăpă și fugi Timișoara, fugi și apoi îți dănăsi la Slobozia pe mai mulți ani trecură, nu știu câți. Em și de la Slobozia me feci mini. Tata află de-a doua mniare, mama este, dauli fără mucanii. Și mini hiu singura fată din a doua căsătorie. Mai am trei frați din prota, al tata și jumătate. Deci noi mai zicem că him corcituri. Fiți misticați. Misticați, mai ghine, sună misticați mai ghine. Am șat. M-am șat, nici m-am șat, da. Am mai Da. schimb și atât pot să dar și ca ești actor lucruri de bani care îți fac pântusori. Ce să drum, da. De partea la știi ceva de mai, de taifa lor, de... Maia, mă știu mă sunt de Maia, de taifa lor. Ma, na, tora him mulți, avem un soi mare, ne ținem aproape. Mhm. E mult umșar, adică veri, știi cum, că poate și la voi la fel. Ai veri de-a doilea, de-a treilea, nu contează, că tot cu surin him, știi? Tot verlu, verlu, verlu. Yeah. E gine că him mulți, dar voi știți că cu toți suntem mulți. Așa este. Soia e mare. Și da, data, bun, ea este mucană, dar de eu este, de ți parte de România este.
Mama este de chiar în Ialomița, Ningal Slobozia, clos faci, practic prima hoară de Ialomița, de Ningal Slobozia. Și zdusi, tata era dispărțit de alantă și zdusi cu una altă soață de-a ei să ia un concediu medical. Și tata când o mătri, Și de apoi, deci s-aveau cunoscut în mai, în august adrară cununia, adică fucța capac, așa, văzut, plăcut luat. Multă agonia. Deci foarte agonia. E. Tini, τώρα zicești că era să-și ia concediu medical. Este va zică că tatea tău era hiatur. Da. Deja era. Exact, intuiști foarte bine. Tata a fost un iatru absolut extraordinar. Tora pe 4, pe 3 aprilie s-a dar 3 ani de când nu mai este ninga noi fizic. Că așiți ca zic, poate na, nu-i gine să slideți boarele astea, dar lo simt mai mult lângă mine, tora, decât parcă era când bâna. Și mi ajută foarte mult. Și el fugi dincolo și ninte nu mi ajuta cană, tora mama ajută careva, spate sibă. Da, noi oricum suntem creștini toți și este credința noastră, așa că este acloți. Adară lucruri mșate și de acolo. Tini ți-a lipsit. Și tata a fost un iatru absolut extraordinar. Era toată lumea îl avea la suflet. Multă vrere și el de toată lumea. De pacienții lui adra tuți îți putea, ma nu aveau părați ia hitrili, scutea de gepi, ia du-te ia-ți hitrili. Nu poți mori ora că nu ai părați. Și ajuta toată duniaua de acolo. Toți armânii de Slobozia, din Vârliga de Slobozia, toți erau pacienți al lui și Ninga, pentru că el a hârhis sibohiatru la Beidaut. Că ninte bițeai și te petrețeai, aveai hoara tine. Yeah. Em sarghiol de ideal nu avea acolo țiva, nu avea eu să iatru. Em și fu petrecut la Beidaut. Și la Beidaut Nica Bânează, asistenta, prota asistentă, Pepa Lungu, o numiare deosebită. Și fui după ce fugi tata tu la altă dimensiune. Eram acolo, o cunoscui și drum de zbor. Eram la cabinetul eu a hârhie, el în Beidaut. Și de acolo nica multă vreme are duneaua de acolo tata, de Fendi. Erau, toată lumea m-a întrebat de el, ceva emoțional, așa, că când mutrești să-ți om deosebit este afentul, nu poți nu fi mândru de el. E sigura. E multă perifanii și asta e perifanii cu IT, tățea că când un om adară multi și ala vor, sigura, poți să ești perifanii. Exact, da. Minduescu că nu era lișor să ești jator di taifă tu ațel chiro, tățea că Minduescu că adrai ma multi. Tora, eu sinzăți mas nu Minduescu ghini, mi pare că azi canda sești jator di taifă este nihiam ma birocratic, vaș. Mi pare că ai mai puține prerogative, ai mai puțină libertate lifterie tiți posadari, poate să alătusescu. Am mai pare că ninti lipsește mult tu isnafea ta și să știi ți-adară cafiun și să-i ajuți mult mai mult. Guinness poate insiparea și ștațea că tu încă să bă mari,
nu este tutta importanță, tutta si masi cum este tu încă si bămanic ti iatului de taifă. Tini cum li vezi? Așa este. Tatea afendi fu iatru di taifă, dar fu da țăl când a vechli, a dat de tuti. Aha. Avea și pacienți care aveau și cancer, îi trata și pe ei. La unii în Ziaghini, la alții nu în Ziaghini, treia să-i mutrește de toate părțile. Și el dădea tratament, a dat de toate, cum s-a drat ninte. Și tora Vasibă la fel, ma tora nu avea Alan psihiatri nu aveați atât multul, că așa va să dare, adică va să dar multe și este chiar și tora Zburăscu că 90% de toate prezentările țării care se duc la camera de gardă, va să le întreagă medicina de fapt de familie, adică cum îi zicești de taif. E. Asta vă zic că nu este că nu mai poți tora să dar lucrurile, este că mulți nu vor să le adară, nu vor. Nu, pentru că scăzu nu neapărat calitatea estora care s-a dat hiatrii, dar scăzu modalitatea poate de predare, de cum te înveață. Nu au mult chiro aici să ții dascăli. Și atunci tine ad arbitisești medicina de taifă, specializarea este și nu ai chiro ca să dar multe lucruri practice. Și m-a fost una hoară și nu ai încotro și v-ați baz mâna și burta pe carte ca să duchești cum să dară. Când era afendi iatru și când el s-a dră iatru, el lucră și la Spitalul Floreasca și el, ca iatru de taifă, a dra și operații. Oh, nu știam că-ți putea. Da, a dra operații cu un mare profesor Papahagi care reuși să fugă tu Germaniei. Și era sfugăștati, dar întârzie una ziua la apel. Oh. Emtora nu mai era mama, ca știți, nemțoaică. Fugiră mulți iatri atunci, na? Și uite ca și karma, ca să zic, sau soarta, nu putu să ajungă în timp. A avut bileiuri a cloții la Beidaut și întârzie una ziua și aceea lanță fugiră tostul Germaniei. Deci, așa era medicina înainte. Deci, iatru de taifă a dra și una și alantă și emtora nu mai e așa. De-aia vezi că și pe cum tricu chirolul, se adrară mai multe specialități. Mhm. Și tora, cum și mine, eu specialist diabet, nutriție, boli metabolice sau cum îi găsești tine, diabetul, mai zi nu ară, Are și lângorli metabolici. și lingorli sau niputerli, stai, niputerli. Fu mult amuzant, mi-arăși când le citi, că, adică mine am învățat românești cu soia, cloții, că noi și deam de adun în curte la Slobozia și deam de adun mama, tata cu fratele următorul după mine, așa, cu este Dada, nu Dada, Doda. Mhm. Doda al tati, al Afendi, și cu taifa ei. Și atunci eram tot ziua cu cusurinii, dar apoi vinea Paplu cu Maia, vineau și Lali cu taifa lui și eram acolo tu curte, ne aveam zile când era și dau zăți. Și Oh. era un fel de meeting point, era toată lumea să aduna acolo. Și mi îndoiește că mă învățai armânești, mi lua, și tora țin minte, mi lua și ție cu Surina, Carolina, care tora e iatru de zurlețuri. Că nu știu cum să-i zic, psihiatru. Psihiatru, yeah. Iatru de zurli, este la New York. Și este și ea, este dascăl la New York School of Medicine,
un om extraordinar. Și atunci mi lua și când era nică, mi băgă pe dați auzi, armânește, o comodă. A, și mi băga cloții și zisi, tine vrei să înveți armânești? Și eu, ce putea zic? Da, voi! Haideți să înveți! Și ea te învăță? Ea hurhis mea în viață și apoi tot zburam tuța cloțică și era tuț de adun și învețai. Și fost simplu. Și apoi zburam și cu mama. Și mama nu avea accent. Și mi-arădea, mi ciuduseam de ea. Și de apoi să, gata, nu mai voi să zburăsc cu, fuți cu limba voastră de oață, eu nu pot să le zburăsc cu. E, zic, cu tine nu chiar mână, ești sămucană și nu pot să înveți. Și de apoi nu mai zburât, dar a chicăsea tot. Și zburam și cu ea, cu zboarele armânești. Și era ghine și și puteai să înveți. Vezi tine că sunt multe zboare de învățare și mai este neologismele, nu erau ninti cu niputerea. Hai, niputerea poate nu hibă neologism. A este ziceam că nu am aver lui asti că iasti ari și multe zboare năiți sunt ti bana noastră de tora și mi cu că fații să le Da. zburăm dar se intră și ali tu limbă una tu li altă dar putem să zburăm pe armânești și de tehnologie. Actora, dacă stai și te minduiești și orice limbă are și neologisme. Și atunci, cât să nu avem și noi, Este, așa este, putem să le adrăm, să le inventăm, să ne modernizăm. așa este. Mă va să le înveață și niții, ca să zic așa. Și mari. Marie, Mai le învățăm, mai le învățăm. tini înțelegi bun, tini ești psihiatrisă, fendea tău fuiator. Îi mai dă și de cu surina asta ți asti și ahiatrisă. Spari că a avut mai mulță tu tai, fă tine cum ți-a lipse? Avem. Mai este iar una iatriță extraordinară, Maria Fucarniciu Torai Popescu. Lucrează la Spitalul Malaxa și este ginecolog. Nu știu să zic pe armânești. Hai să am găsit lucruri mașini. Și Maria este una iatriță extraordinară. Mine eram mică și avea mama un parfum Chanel luat din afară și tot am mutrea mine și ți zic o parfumul acelei tamam ca să dar injecții cu el. Și când îi acasă, dacă nu, deci tot parfumul era în perne. Deci Oh, le injectai, minduiește că eram dipnică și eu minteam cu sărință și cu wow, ace. yeah. Aveam acele și cu săringa și dăi. Și așa le fu de drag că nearihare cu injecțiile, că mi-a lăsat în pace, nu-mi zăsiră țiva. Ce ți ceva că Nu asta zăsiră, parfumul? tata, mama era nicheam mutrea și transfigurată la mine. Da, și tot mi-aduc aminte, dar tata, ui, fata al tati, ghini, ui, ți-a dragi, brava, și tati, și, dar, bagă cum zic, parfumul al măta. Da, și de apoi mai nițeam, mi lua cu el la cabinetul și ne-a avut hare, adică, cum să zic, nu mi-ndui vârioară la altă meserie. Adică nici nu-mi băgai vârioară întrebarea, ții meserie voi să dar. Adică fu ca de tot, na. Și mine a avut din mică scânti instincte de este. Efectiv, știuiți voi să ajungă, mai sunt în scânte care nu voi să le zic public. Și de atunci minduiam că va siu a este lucri, inclusiv a este cu iatru. Și le-a drai pe toate. Deci orică poate a și fu scris bana mea. Și Bun, știu și de prota asta dar medicină. Și când o curhi și facultatea,
Štejši ci specializare cari hari najmamultu sau esta ti minduiš niha? Ninte minduiam că va smedar chirurgu. Și apoi hine un sos de altate și zise, este nu-i bană ti una miare, că va șes tu ziua la spital, tu ziua tu sânge, eu, și care e problema? Ok. De apoi nu mai minduiam, nu știam ce să dar. Și efectiv, iara soarta mi duse acolo. Mi-a hârchit să dar este medicina de taifă. Um, Neș la slobozia la practică la tata, duchei că nu ne are hare, ma când a hârchi medicina de taifă, un cusurin de-a meu, Cristi Bala, era avocat la Spitalul Colentina și acolo avea soț un profesor care era la Asociația Medicală Română de adun cu aestul profesor a meu, caritor academician Constantin Ionescu Târgoviște. Și zicea, măi, voi și eu una secretară, voi și eu una secretară. Și domn maestru și îmi zisea nia de apoi ajunse de la Cristi, mă, nu vrei să ne zacloți, că mai te duci unul psihati dau și mai dai în scânță părați, că părații ți-mi dădea tata cloții, mi-a spărțeam tu una stămână, ți un mes. Și zici că haide că next mai dar și mine un pără ca să am ce, na, să-mi duc ca știi vără, eu vrea mine. Și nești acolo, și de apoi a și mult unii avut hare și domn profesor zise, haide, ți-a dat în medicină de asta, de taifă. Eu fă, haide, China să dar diabet la mine. Simșat și el Domn profesor, că doctoratul la Draș, nu, hai că ești bună. Tine, voia este Macedonii, hiți mai români decât români. Și zic, cum ți zbor la estul? A și patrioți de o țară care îi primește, eu n-am văzut văroară. Și voi hiți mai autentici, mai români decât orice alt român. Și plus că el, din start, când îi zici că hiu armână, zise tine, ești mult muncitoare, va să dar lucru bun cu tine. Și zici, da, așa este, pentru că noi băgăm mâna, noi adrăm, nu și dăm. Ne are hari să adrăm lucruri, să le adrăm ghini. Și vizu, mi testă câte psăn și uite că și ți avut încredere tu mine și ne dea de cât mai multe lucruri la dar. Și efectiv mi trezi că mi-a dar diabetolog. A drai cercetare, tu ți-ani aceitora, vas mi tornu tu cercetare, nu poți bâneți fârtia. A dar foarte multe lucruri, chiroti mini nu am. Am zile când nu pot, n-am chiros mă trezesc cu și la telefon și la ajung acasă târziu și de apoi foarte multă muncă, dar și hiu mine drată, și îmi place, am și ahâte responsabilități, va să dar lucrurile că nu am ce să dar altceva. Da, și ghini. diabetologia cavuhari, când o acățași lucrezi cu profesorul, zicești, bună, asta este timine. Ți se Exact. că este complex, că este zori, că este... Este mai challenging, și poți să adari de adun, Yeah, cum îmi place, că pacientul este diabetic are mai multe bileiuri, niputeri. yeah. Em și male are ahât, vas timutrește șteațea, vas mutrește tora noile cercetări, mutresc cu pacientul, nu doar diabetic, holistic, cum se zice, funcțional, medicina funcțională, țitora Macurhisa, dar un alt domeniu foarte interesant. Nez la cauză. Cauți, mutrești să-ți arăi pacientul integral, adică mutrești și la mintea lui,
Mântuiește-și la traumele din copilărie, psihologic, psihiatric, ți traume, ți avuții, deci v-a mutrit tot. Pentru că poți să ai un diabet dezechilibrat de la un somn Ah, de proastă calitate, sibă dezechilibrat, da? Că tine ai niște traume din copilărie sau te-a încăceași cu caștiții sau ai caștiții bileiuri. Și atunci, na, ma nu mă trești să la tot, la, îți mă trești să diu pleacă una, dar apoi de pleacă altă și tot așa ți scafță. Pacientul acel știi cum este? E ca și cum arunci cupriile sub preș. yeah. Li bagi acolo, tini tratezi, dar nu neazi pe termen lung. Și așa ți vezi, bă, cât să nu dormi tine ghini. Ia să vedem. Hei, păi uite, ai bilei tu taifă. Sau aveai ca știți tu traumă de copilărie. Extraordinar de mult contează este lucru. Și pentru că acel care te-a învățat de psihologie, cum e corect să crești un copil. Mutresc cu tora că nici tora nu știu să-l crească corect, toată psihologia de lume, că ei, adică acolo scrie ceva și ei interpretează și mai vine un itru, care îți da itru, că nu itru, și reinterpretează metodele de creștere a niților. Yeah, yeah. Și apoi te trezești că e foarte eronat. Așa că foarte mult vă smutrim, să nu adrăm traume copiilor, va să învățăm în primul rând să avem noi traume, ca de apoi să avem grijă să nu le dăm și tot să adrăm, vă smutrim, nu afectează și bana copiilor. Inclusiv, uite, și în medicină, și clasică, este, vorbim deja de medicină integrativă, sunt mai multe chestii manali, dar vizuși că alt lucru nu am decât să fiu la curent. Mine nu am taifă, așa că taifa mea momentan este lucru. Ama te unchiatur mi hârsescu ahăt multul de ți că minduescu că când ești pacient vrei să afli un hiatur care ghivăsește de ți să scoate tora și de partea este integrativă, îți bagă și bileile de stres, să le mutrească și ali când te tratează de una lângoare, zicem. Așa că este mult, ți îmi pare mult umșat și minduescu că este tutile adrași că te minduiești tini să mai crești tu alte direcții, minduescu că nu faci parte de tu Nu. praxe de la facultate, nu? Nu se înveață la facultate. Absolut deloc. Nu are, nici mulți nici nu au zărătora. Da, nu au zără, nu. Hiu cu tehnologia, cu, uh, na, și cu AI-ul tora, că te ajuți de el, azi vedem să-l controlăm ca să nu ne adară de apoi a bileiuri. Inteligența este artificială, dar eu putem să ne folosim de el, deci hiu foarte la curent, foarte modernă, am tot felul de device-uri, de aparaturi de astea care la prima vedere poate să pară SF-uri, adică din viitor, dar viitorul e tora, în prezent. A ajuns mult departe și va să-i mulțumesc cu cel puțin trei device-uri de este SF-uri mult unali și foarte interesante. Va să-i mulțumim și armânului nostru Tesla, Nicola Tesla, care și el fu armân. Deci, uiteți, avem de calitate bună oameni, tu soia este armânească. Și vezi că, da, va tine să vrei, vrea tine să evoluezi și uh, să știi că de multe ori lumea te mutrește din afară și bate zburaște, bate judică, bate, dar cană nu știi, ți pați tine, ți-a dar cafeziu, cum este să acurhești, de exemplu, uite, ți-a dar mini tora, va să le dar lucruri, va să investești. Păi câte credite am mine la bănți mai arăt cât nu ară? Păi nu mi, dacă mi vede în afară, tine fuzeaua.
a dar lucruri, a dar sacrificii, că va să dar ghini și adică, uite, ca să iei aparatură de ultimă generație care sână lumea întreagă, wow, va să dari, cumva. Și tata mereu zicea, nu te racați vârăoară cu credit la bancă. Tora dacă cred că mi-a de cloții de înaltul, da, așa să dar lucrurile, va să ai, mine a avut tot timpul și el nu fu așa, tata fu foarte precaut tot, na. Dar mine fui cu un curaj de estul, de multe ori nu ne, foarte bine gândit, minduit, pardon, dar curajul este mi dusi ca să dar tot, ți-a dar tora. Ma n-aveam curajul estu, era în ghini, dar vezi că nu adari lucruri care să armână, să contează. Je, și mi că la voi este zori să nu iei credit la bancă, ti aparatură medicală care costusește, ni putem să minduim din afară cât mult. Mi că nu se poate să nu adari credit, ti aparatură medicală. Asta este altă turlie. Da. Ti plăcărsesc cu când hini un pacientul la tini, tini cum lu mutrești să ai mutrita asta integratoare. El ți hini cu diabet, ama ți-a dar tini, ți întri bărbați, cum lu mutrești să vezi ți lipsește adrari. O, deci, ca să achicăsești să mai ghini, Yeah. ți vrei, mă, ți vrei, ia mă, treași pe esto. Ți vrei, mă, fuza, hai. Mai avem un Hai să oaspe, știi armâneaște, că zburăsc cu armâneaște cu el. mai avem un oaspe, asta vă zic. Avem nica un oaspet, da. Era prea goală casa când hineam acasă și ziceai să am una bestie, auați? Să dar meu. Și ți ziceam de pacienții diabetici. Am ghine, cumva să achicăsești. Mine lucrez, am separat lucrurile foarte clar pentru că nu poți le da altfel. Dau zile pe stămână, negla slobozia, diuhiu faptă și am acloții un cabinet de diabet, hrâneari. Adică hârnari și lângă metabol. Uite mă, da, ua. Cabinet titulatura asta de specializarea ta. Așa, de specialitatea mea. Bun. Și nega cloți dau zili, dar apoi acolo ved mai diabet. Diabetul contra cu casa, rețete, pacienți. Acolo a trebuit să dar un compromis, la modul că sunt extraordinar de mulți pacienți, am vreo țințini. Oh. Și va să-i vezi la modul că să aibă duneaua rețetă să ia, că altfel nu poți bâneață. Și compromisul este că nu ai chiros să-i vezi așa foarte integrativ. Dar a este la Antău, a dar la București. Uh, Problema este că pacienții care au puterea să adară lucrurile care lipsesc de adrare sunt foarte puțini. Aha. Minduiate că la Slobozia Cloții 80% de tu pacienți nu țin regim. Mâncă ți sibă. Mi simt tu ghini, țiva n-am. Țiva n-ai toraș. Dar apoi yin cu tot felul de complicații că doamna doctor ți s-a dat tora. Am ți mai a dat tora că ți zici și acum zați ani. Deci nu vor. Nu vor. Contează foarte mult și nivelul de educație, nivelul de disciplină. Asta vreau să E întreb. foarte disciplinat. Și de-ația sunt foarte puțini pacienți care hin. Dar acei care hin, într-adevăr, își schimbă viața. Dar ei își schimbă viața că ei vor să adară și lucrurile. Ei. Deci e extraordinar de important, îți dorești să tine ca om, băi, să adară una schimbare, chiar dacă e radicală. Da, să o adar să înhiba nia ghini. Și de apoi lucrurile este fiind separate,
Ca să povestesc ca și de partea este integrativă, sunt foarte multe lucruri, adică un pacient poate și adă jumătate de ziua la mine, mai știe evaluarea completă, că ai cu tot felul de aparaturi, uh, brain mapping, chestii multe, nici nu are rost să ziceam oa. De apoi adrăm chestionare de nutriție, zburăsc cu el, ții de nutriție și de psihologie. Azi vedem ții pățâși, diu pățâși, ti ciucutii afentul, ti ciucutii dadăta, ațiva ți-ai, adică sunt multe lucruri, foarte multe lucruri. Și după ți le bițești să dai analize de sânge, le duchești să-și pe ațeale și la final poți să ai o imagine absolut completă asupra acelui individ. Și de apoi fiecare cum poate, câtă voință are, adrăm planul de tratament integrativ. Foarte complicat e foarte costisitor de chiro, timini, ca iatru, dar când îi vezi că de la 150 de unități de insulină ea dau hăpchi, că va. Mă, lasă-mi să iau, dau hăpchi, că nu pot să nu iau țiva. Ia știne dau hăpchi ca să sigini. Da, când vezi așa că poți să dar lucrurile altfel este. Dar sunt abordări complet diferite. Și consider că importanța dar și așa și așa. Pentru oameni care au niputeri care nu pot, și au niputeri de minte, de suflet. Nu poate să adară, să țină, să zic eu, smâc, că mă așa țel, să neagă splimnă, să adară. Multe schimbări. Și mai vezi că nu se așiție, ți le dar, le dai hăpchile care lipsește și ia lași tu bana lor, că ca fi om este responsabil în dreptul ți-a dar el. Mine nu pot să oblig un om să adară ți voi mine. Nici nu am dreptul acel. Așa El e. va decide el. Este mult uzori ți lipsește să darești oameni cu diabet ta si bămaghini, ta să și alexască bana, este ți lipsește adrare, este regim indescu, ți măți, ama ți măți, ei nu Va va. să zic adevărul, știi cât de simplu este să fii perfect ca diabetic? Mie le zic câte o oară, băi, este a doua ta șansă. Ia-o ca pe o binecuvântare ți dea de Dumnezeu. Că tora cumva obligat, va smâți extraordinar de corect. Mine și măc. Mine măc mai ghine decât un diabetic. Dar așa este normalul la mine. Nu pe ăla cu dulțeamele, nu, nici nu le ved. Ca știți, dulțeame, si băvrăoară să baga și una cu mată nică. Nu măc. Deci tută bana mea este ca una de diabetic. Dar acel mâncare, ați vasul mâț, când ești diabetic, este foarte sănătoasă. Da? Deci și toate sfaturile ți le dau mine a lor sunt de cea mai bună formă. Tora sunt aici sunt americanii care e dar tot felul de cercetări, de studii, nu știu ce, să cei mai celebri iatri de acloții. Ei și măcă ca un diabetic. Cu psân zahării, nu doar zahării din afară de estul rafinat, zahărea de tu alimente. Da? Cu acea psân, cu să tora zvizu că este excesul este de zahări, poate să afecteze nu doar să dar diabet, dar mai afectează și creierul. Câteodată avem o rată și de mare de demențe, de Alzheimer, da? Anxietate, depresie, tuti. Deci este totul foarte, foarte complex. Și număs corect, asta e baza. În minte cum avea Duneaua, masa e masă, lucru e lucru. Fugi acasă sau eu ești la lucru a cloții când e ora de mâncare, bați pauză la tetuti, te bați pe masă, măți,
te relaxezi, biți de mâncare și iar la lucru. Cât ora, deci cană, nu mai lucrează, zurleață, mă, și cât dacă dare așiții și de apoi ajunge să ai una neputere. Mai ești bun și eficient la lucru? Păi și cât să strici și sistemul? Și, așa. Zini, Da. cu prota, dilații să dare diabet, cât se să dare diabetul? Că avem și genetic noi. Știi, soia este armânească, avem. La mine tu soi, ca să zic, și papu a scăpat, toți frații și surorile al paplu, de o parte și de alanta, toți cu diabet, și el a scăpat și noi ți him de paplu, toată linia după paplu nu avem, dar lanță și pe linia lor toți cu diabet. Deci geneticul foarte important. De apoi, stilul este de viață cu mâncarea este nesănătoasă, cu mâncarea este comodă, ambalată, da? Patiseria este, că te Zurusescu, când vezi, pe vremea lui Ceaușescu, adrau crize că va șadă la coadă și ora când eu ieși pe stradă, vezi patiseria, coadă de zați, minute și șezi acloții ca glarul. Deci, tu ți asti coverage, merdenele esti mai mult tu România, nu știu, și Nenorocire. nu sunt tu ca, dar nu sunt tupite, astea este că ele sunt țârțite, ele sunt tu un lemn nu multi. Merdenele mi că sunt tu nu nu sunt sigură, poate nu zic gogoșle, tigănile este sunt tu un lemn. Ama Da. și când nu-i țârțit tu, nu este bun? Cât e că este mai cocă? Ea, nu este mașcocă, ea, din păcate, ea este cocă cu zahări, este cu aditivi alimentari, deci le băgăm pe tutti acolo. Deci, că, dacă guști, ai un covric, da? Că mai hin pacienții aici să disloboziați, nu au hăbare. Da, doctor, am mâncat un covrig, am glicemia 300, de ce? Mă, omule, ia una cumată de pâine și una cumată de covrig. Gustă de daule. Seamănă la gust? Păi nu. Păi și atunci nu minduiești să știi că e ceva în plus acolo? Cât ce nu seamănă la gust? Deci este Nu? bagă, tu chirolo este modernă, tu ți bagă tu măcările am cumpărat de gata. Acă este Exact. de supermarket, acă este de gata am cumpărat de la, zicem, ducheni ahtar de covrigi și ahtar lucri, că aici se bagă și alte substanțe și este nu-s bune din noi. De Aici. Mhm. Aici nu-s bune. Bun, deci avem partea genetică, partea de mâncare, care vă zic că prea multe dulțeni, prea multe mâncări procesate, prea multe mâncări de gata cu substanțe ținuți buni. Și țimata avem ca factor. Obezitatea. Așa. Um, mai avem, dar sunt factori minori care cumva derivă tot din stilul de viață nesănătos. Cum asibă, de exemplu, obezitatea abdominală, aici sau risc mai mare, dar ca să fii obez cu abdominal mai mare, tot mâncași chirturi, știi? Deci tot acolo ne turnăm la cauza primară. De apoi, ca să ai colesterolul mare, tot din cauza că mâncași toate chirăturile, știi? Deci tu te leagă, că aici sunt factorii de risc. Și tora mai nou, mine este un lucru tora pe microbiomul intestinal. Noi tu zilea, Tu pântică, tu stămahi. pântică, așa, zilea, tu pântică avem microbi, E, da? E, și aței trebuie să fie într-un echilibru. Prota. Da, apoi, echilibra este trebuie să fie foarte ghini stabilit. Pentru că atunci când este dezechilibrat, de apoi să sparge și peretele intestinal, și când s-a spart și acel cură nuntru tupântică, tot felul de substanțe care nu ți scaftă acolo, că hiu inflamatorii. Și tora aici ți adară cercetare tu prin afară, duchiră că aici oameni care au microbioma este afectat sau
Nu mă chinui să spun în armânești, că este imposibil. Creșterea permeabilității intestinale. Dar Nu și pot. mine nu știu să zic că Ei, care știi? cam alișor să treacă de una parte de alantă, de intestin, substanțe. Am amintesc că nu zici atât ghini cât... Da. Da, trec într-o tu pântică substanțele care va sibă tu intestin. Bun, și aceste lucruri se demonstrară că sunt responsabile de depresie, Alzheimer, demență, diabet, hipertensiune arterială. Tine vizuși că, de exemplu, și are duneau care au 10, 15 ani obezi și acurhescu să aibă hipertensiune arterială. Păi nu e normal așa ceva, Mhm, mhm. da? Este și stresul un factor? Este și stresul un factor. Factorul mental, cum să zici, este foarte important. Cum, de exemplu, dacă nu dormi ghinii, se dezechilibrează metabolic pacientul. Glicemiile sunt mai mari, adică tine mâți ghinii, mâți cum lipsește mâți. Dar glicemiile tot mări. Deci stresul, dacă te acați inatea, vârâoară, poți să ai glicemia, poți să te duci și îmi dau 300. Simona, iartă-mi că te întrerup. La tine îți blocă imaginea, adică te ved. Da, vizui și eu, dar nu știu ți s-a dat. Tăia și ți Mai dai ca vedem. canoară? Gata, Doar îmi pare că e magini. Bun. mi mișcu. Deci e ghin, da? Așa. Poți zic că și când tu măți ghini, mas nu dorni ghini. Poate să ai glicemia, zahăra tu sânge, să o ai mari, a că tine Da, cum lipsește. da, dacă nu dormi ghinii, te încaci cu vâră, tu te este, poți ducă la creșterea glicemiei. Mhm. Deci, a zahărului tu sânge. Nu, eu m-aș zice că întâlnit de explicații ți astea, o ținem glicemie, că asta, așa este, e termenul medical, este ghini, na, ți zic. Da. Va te întreb, nici am cam detaliat ti partea de mâncare. Ama, cum multă bună idee au avut știnii, mas vrei, hai să arcăm un mutrită pe mâncarea armânească. Deci după aia mas avem, oare poate și pațea mucânească, pațea de România. Îți vedem cum vezi tini, mas te se pară bună, e nu bună, ti un om sănătos, e ti un om diabetic, poate să nu hibă idiul Da. ti doi. Zicem, noi him cu piperchili. Piperchili cum sunt tu, dimutrita asta, de diabetologa ta? Piperchili sunt mult bune, ma hiu țârgăsite. Piperchi țârgăsite, ca nu ară nu va sibă sănătoase. Da, maninti m-am utrești să noi adram tu, nu adram tu un tulemnu de estu ți adrămază. Aveam de-ația de animale, cum zice, un tură. Lihdă? Un tură. E. E, din punctul de vedere al temperaturii, al mai multe chestii, e mai bună ațeau decât tora untulemna estu. De floarea soarelui, rafinate, chirături. Deci inițial mai Bun, bine asti cum s-a dra ninti cu lihdă, nu cu un tulem, nu cum s-a dar tora. Asta așa. ca soluție niheam să nu hiba câta rău. Nu hiba atâta rău. Ninti mai adrau și direct pe plită. Că ei scoc, ardei scoc și pe plită cu foarte sână lidă. Nu va să ai ca știi cât. Dar sunt unii care bagă de toarna cloții care știi. Nu-i, deci tu ți-ai țârgăsit, nu-i bun. Nu-i sănătos, țiva nu este. Și noi avem multe țârgăsite. Adică la noi ghela este țârgăsită. A, și de apoi ți mai avem. Avem pite. Pitili. Piti, zicem, hai să luăm una, pita di verde. Ania, mine mersește mult. Pita di verde, deci Ania la fel. cu caș și, na, peturile. Cum Mi-a este pita? dragi poftă, toraș n-am iau pită diversă. Cum E este? bun, așa pare inofensivă pita diversă. Da, ai fărină, ai zahăre,
Dar apoi bați iar un lemnul, mai bați nica unul are un lemnul tu compoziție, că v-ați bași caș. E. Și cașul acel e mai plin de grăsime, că colesterol, ți se adrăm, da? Și ne place și acel cașul acel telemeau, acea de oaie, cașul tare, E. care are la sare, tamam, un pacient cardiovascular. Bun. Și de apoi bați verză, oi, bună pita drăm, e sănătoasă, tuna este. Mai asti verdi, înăuntru, e bună. Mai verde, ui, tamam este. Deci, mai, de la ce să zici tu, ora, mai contează că bați verzu sau că bați alt caș, tot. Așa că nu sunt buni nipitile. Nu sunt. Vrei să zic că spune? Nu voi simțiți averlo. Ți astea asta simțiți. Dar apoi mai asta ne adră multe din el. Mielul foarte sănătos, da? Mielul, oaia, ma noi vas avem angătan să mâncăm un oară peste mână. Alții mai mâncăm așa hât. Și cum le adrăm. Dacă le adrăm la cuptor, coptul fără de un lemn, nu este bun. Și de multe ori și mai adrăm. Da? Deci vas bitisim un oară că și mocanii, nu mai așa armânii. Bagă la un lemn tu măcare de mine când le ved, auați în inimă care înapoi ninte să măc. Nu pot să-l ved. Nu pot să-l ved. Ca nu are, nu ne-a Am o vuhare. întrebare de la Vio Cârciun. Zice și un tulemnul de masini, este mai bun? Este bun, este E, mai bun ca la anti? E nu. un lemn de masline este foarte, foarte, foarte sănătos. Mațel nu va să ți-l găsești, să tu ți-l găsit este. A, deci nu v-ați găsare. Aici. Teoretic ar trebui noi să mâncăm un lemn acel de masline, de griție, cu masline ațele bune și presate la rece, da? Ca sibă bun, sibă natural și să-l mâncăm crud. E. Em grețitor, aș tot bazinul acel mediteranean, Italia, Spania, ei țârgăsescu sau de fapt mai bine zis trag liniheam la tigaie. Nu țârgăsescu ca noi, țârgăsescu mai psâna și mai finuț. Asta e niha magini? Este nici magini. Deci, oricum, față de un lemnul de floarea soarelui, mai gine un lemnul acel de masline. Ma, un lemnul de masline este și acel de dau turli. Acel de poți să găsești, care să adară de țar mâinii de masline, și acel bunul de primă presă, cum îți zice. E. Acel vas să mâncăm crud, cu salate, poți să-l bați pe pâine, nihea mașițe și cu un pic de oregano și bițiși micul dejun. De apoi acel de a doua presă și cu țear mâinii pe acloții, de obicei se folosește ca să țârgăsim. Și de aceea țârgăsesc cu psân. Și aceea nu mă că tot țârgăsit, măcă mult și la cuptor, chiar dacă bagă niheam ulei de masline. Da, vizuși, uite cum adar saganache acel. Ia sticașlu, ulei de măsline cu dumată, dar psân ulei de măsline și băgat la cuptor. Și altul fel este mult mai sănătos. Nu pot să te întreb. Va te întreb, va știu ți-am zis, de dulțeni, de băclii, Păclăvit. de pită dulci, de plățintă, de ahtări. Ce să te mai întreb? Sunt, fac, nu fac, nu fac, Induescu. Doar ați ziceam. Deja, deja știi. Da, nu fac, nu avem. Dacă și îți minduiești sașiții, noi avem și multe mâncăruri. Dar noi aici, sarmânii, noi avem multe mâncăruri care, cum să zic, când ghinim tu armânii, parcă le lăsăm acloții. Cât ce le lăsăm acolo? Multe sănătoase, ațele simple, naturale, fără țârgâseli. Noi ghinim cu pitili, deci când ghinim, parcă cum ne luăm averea cu malma, venim și cu, în scântii rețete, nu le luați pitutii, că ațele nu-s bune. Em, și ora, aia să zic că aveam, deci noi mâncările armânești
hoarele a păpânilor a noastră erau mult sănătoase, mai bune cu ce venim acum. Noi fugim cu piperchi țărgăsite, fugim cu cași, cu toate anserate și așa, fugim cu pite, toți astea țărgăsit pe planeta este noi mâncăm. Deci hai să le aflăm și pe la antivecli. Da? Îți Foarte. mutrim ninte ți măcau păpânia noștri, tu grăție, că tora și tora să măcă tot așa, așa clo. Și aceea e alimentația mediteraneană care e foarte sănătoasă. Deci cât se fugim mași cu este arale. Da, hai să le aflăm pe ațeale. Uite, Vio Crăciun, poate ți iei una temă și îți mai cafți tot felul de rețete de ațele vechi, de cum mânca lumea la hoară. Mi-ndoiesc că și tu românii, ziceam, mâncările nu sunt uma bune, este tradiționale. Mi-ndoiesc că sarmalele sunt un, și ale sunt un gras. Alea, exact, sarmale și toate chirăturile. Da. La fel, noi nu mâncăm corect. Nici mucanii și armânii aici se deaua. Mhm. Când temtora și mutriși la soia, că nică mai avem soie tu grății și tot așa măcă, adică tot cu pite, tot cu piperchi țărgăsite, tot cu teahtări. Mai măcă și de alanti de cloții, adică are ți să avem sibăși bune. Da, tută, deci noi diu him cu tuții, tutte zonele este, eu fu Macedonia mare. Noi aveam mâncare sănătoasă acolo, dar o agrășim și pe ea acolo, fugim fără de ea. Și tora, cea mai bună mâncare din lume este mâncarea mediteraneană. Fu an la rând, are 4-5 ani de când e și pe locul întâi la stil de viață. Deci, hai să ne turnăm înapoi, să vedem, mă, ți măcau păpânia noastră a cloții, că erau mai buni ca tora. Adică atunci nu știu de străpăpâni, dar eu n-am zis de diabet de străpăpâni. Am zis de tora. Deci când veni raoații, când a hurhiră să... Că ninte, deci dacă mi la străpăpâni, era să psusească, că cu diabet nu puteai zbâneți. Nintiti Paulescu și canadienii care descoperiră insulina și o puseră tu practică, nu se știa și nu s-a drațiva, deci ei psuseau. Și tora manu avzâm tu taifă, tu strâpă pâini că aveam care psusiră, îmbânară ghine și multul, mine mi că nu aveau diabet, nu? Care asta era, zicem, așteptarea de bană, fără, mas nu avea hitrile moderne, ti un om cu diabet, zicem, au aș 100 de ani, au aș 150 de ani. Cam cât băneți cu diabet când nu ai hitrile moderne? Nu bănesc multul. Poți bănezi, dacă mi la diabetul acel care se adară cu insulină tipul 1, acel poți bănezi un an de zile și Aha. adari cașexie, cum se ducea, îți numea, știi? Adică te smâcă carnea pe tine și psusește. Apoi, este tipul 2, mâți corect, poți bănezi 10 și dau 10 de ani. Și când nu ai hitri, și mas nu aveai hitri, tu Șmas, da, mineam duneau la cabinetul ASOA de București, care mâcă atât de corect, încât nu lipsește nici până tora să ia vără hapcă. Și am unii și de când îi știu mine, din când eram rezidentă, deci peste 10 ani. Da, ei mâcă, deci nu ies gram, nu există. Și adrara și un stil de viață și nu există, deci mași legume adrate corect, la cuptor, ciorbițe, carne, tot, atât. tot Vio Cărciun întreabă, ajută că armânii frizea mult carnea la grătar, adrași. Asta e bună, e nu-i bună, să frizi E carne. foarte bună.
Da. Deci dacă frizi la grătar și poți frizi și legume și piperche și ți mai vrei tine pe grătar sau pe plitele ațale ți le aveam noi înainte, foarte sănătoase astea. Simona, mas vrei se pripun să adrăm așa una mutrită tu una zuă când umăți ghini. Nu, tini, suntem în general, sau tini, cum vrei adram. Ți paradigmă vrei tini l-om. Dita hina până seara, ți măcă un om când îți dăți că măcă ghini. Ti scoli, Nu, hai să nu luăm exemplu al meu că nu e prea bun, că mi măc prea de tot. lucrezi mult. Yeah. Așa, da, hai să zicem așa, să zicem ideal că mine aș mânca tahinările, poți mânc tună ziua. Dau felii de pâine și îți bag ulei de masline de acel adevăratlu, bag vără ardei copt, așa ți să aibă gust, niheam oregano și mâncai, da? Tamame astea. Dar apoi altă zi poți măs la mic dejun, dau wow, chiar tis, n-ai mai bune. Și măți și legume. Bun. Poți măți nici am mărcat. Mărcat și cu una dau felii de pâine, bună, bună sunt. Așa, da, apoi ati prânzul, și mucani și mapsân și armânii, adară ciorbe. Acestea sunt extraordinar de sănătoase. Uh, Cred că cele mai sănătoase feluri de de mâncare din toată lumea este șorbele. Șorbele să aibă multe legume. Cațele aduc multe legume, multe fibre într-o formă foarte simplă. Atunci nu zburăm de ciorbă de burtă, da? Hai, ciorbile de legume. Bun, măți una ciorbiță, îi dine su mă sfâr de pâine, așa mai să încălzească stomachea, să ai toate fibrele ațale și vitaminele din legume, apoi așezi niheam 10-15 minute, să așează, deja să digeră mare parte din ciorbiță și poți măți un felul 2. Felul 2, ai două posibilități la prânzul. Poți măți dacă mâncați tahinările ou sau mărcat, nu mai mânca altă proteină animală și la prânzul. Este un concept evreiesc. Da? Ei, iudeii, nu măcă decât la 12 ore proteina animală. Și e foarte sănătos și foarte corect, fiziologic. Și măcași tahinările iaurt, mărcat sau cu de estul cu ou. La prânzul vă smâți scânti grâne, cereale, de exemplu, orez, poți smâți cheamă o mână de hrișcă, mei care poate mâncă, care vas mai schimbă așa, cu legume. Și adari ca un sote de legume sau mâți cu două felii de pâine, da? Și, Simona, de cantități, cum zic, după Hai ce... să zic cum arată farfuria ideală, Yeah, da? yeah. Cum e împărțită ea așa, jumătate trebuie să aibă legume, jumătatea lantă va să aibă și jumătate de jumătate, deci un sfert proteina animală și alantă jumătate fruct, că ai nevoie și de vitamine. Îmtora nu li bați tu piat de adun, da? Dar să zic așa ca pe timpul zilei, tine va smâți ca să minduiești să cumva să calculezi toată ziua. Jumătate de ziua smâți legume, un sfert din ziua smâți produse animale și nica un sfert smâți a este fructele. Bun. Și hai să zic, dacă mâncați, poți măsnicheam pescu sau vără cară, cum nu zic frășiroți, cară. Yeah, yeah, yeah. Așa.
măți cu legume, este ideal. Și mai este ceva, fiind așa ușor, asta ia foamea când nu te înveți, dar apoi când va te înveți, ați vezi că nu te mai ia foamea și la 2-3 ore. Se obișnuiește corpul. Corpul se antrenează cu orice. Va să le duci tine. Și tora măcași așa, asi ușor, că-ți digeră agonia. Și nu, dacă nu ai carne multă, nu-ți digeră greu. Și nu te tragi la boala porcului, cum îți zice. Da? Ca să șed și nu adar ceva. Poți ca să ne să adar lucru mult mai bine, că ești ușor. Și după aia seara poți mâți una cumată de carne cu una niheamă pâine sau cu legume sau cu vâră salată. Deci, că vezi, tine minduiești să niheam că ne, ne obișnuim ca să mâncăm foarte consistent, așa ți. Sibă mult a cloții. Mă, dar ți-a dar, mă, maratoane, mă, neza vânătoare, te duci cu oile pe căiuri, ți-a dar. Tine șezi maș la birou toată ziua, ți vrei să consumi ahât. Câte calorii vrei să măți? Aia Ai, este va să ne mântuim. ai mari dichi, tața că noi când lucrezi și lucrul la tău este iuvatu, iușezi tu unul dă tot ziua. Nu imni, nu Nu dar la ceva, să alții care nu se scoală în proastă niheam, știi? Bă, la vârstihate, scoală, te dau 3 minute în proastă și adară 3 pași acolo. Nu. Dițile se știi, îmi pare că are, cum zic, ai opțiuni ta să mâți ghinii. Asta nu vă Ai zic că multe. mai mâți ca noară carne, că nu mai mâți ca noară aris, că nu mai mâți ca noară, nu știu, pătăți, campire. Asta vă zic că poți Dar mă abțin. Mă să abțin. mă Adică masa ai, de exemplu, hai să minduim mașiții, clasic românesc. Ficăței de pui, piure de cartofi și salată de varză. Am tora ai un nediabetic și un diabetic și aceeași mâncare. Da? Tu casă. La diabetic îi dai nichea mai mulți ficăței, îi bazi mași, dau linguriți niți de pâtăți, de piure și apoi bați de 2 ori mai mult varză. Cantitativ, asibă poate și cam mai multul decât alantul, dar nu o să-i crească glicemia, da? Mâncăni am și piure. Deci ea în casă cu tine a cloții, mâncă aceeași mâncare, da? La țel nu-i crescut glicemia. Deci totul trebuie balanță, îi da? puși piatlu altă turli, mai multă proteină, mai Da. puțină. Simona, noi, de seara că sigini, n-ai mai mult tu crești glicemia la glucide? Da. Tot felul de zahăre care le aflăm batu, ca știi, fructe dulci, tu pâtăți, ariz, uh, da, păi avem și noi. Tu ți are fărină, cerealele, tute de grâu, de tute este, minduiești să cauți zahăre naturală. Dar apoi dacă mai bați și altă zahăre artificială, cum îți zici, procesată, de toate părțile, mai mult cu sosuri, cu maioneză, cu ketchup, care au, smutreți pe etichetă, să vezi câtă zahăr are. Da? Dar tine nu, nici nu mutrești, nici ți trecut prin minte ca să îți mutrești să că are zahăre. Le mutrești și minduiate, cât zahări măcași? Deci exclus ațeale ți bare dulțemile și este cruții la ele, bagăle. Așa ca diabetic. Și noi him mulți, adică armânii foarte mulți diabetici avem. A mine, averul este că mi ciudusi, aveam ghivăsită iuva de multă zahăre ascumtă, eu nu știi. Și când lumea că ți-ai ghivăsesc pe etichetă, mi-a spărea că eu zici, timini îmi părea că ne-a doar și țiva că nu bună, mâncam niheam ciocolată, ziceam, atunci ți-am mâncai zahăre. Ama, eu mâncai zahăre tot ziua, că tu paste băgai un sos de dumăți și Aha, care avea zahări?
Are zahări. Și tot iau zahări. Și astea este ceva nu, câte vreo la mărcat. Masi ei mărcat, zicem, Da? Mindescu că este bună. Ama masi ei mărcat cu zahări adăugată, cu vanilie, cu fruct. Ca să zic, uite ceva, lasă vanilie, ca ți-alea minduiești să știne, dar sunt ați mărcat acel 0%. Ah, 0% scoase tot grăsimea, da? Ca să l adară să sibă bun de mâncare, că altul e carton, nu poți să-l măți, da? Bagă zahăre. Când bagă zahăre, e bun, dar ei îți scriu glucide pe etichetă, dar tine nu minduiești să ții glucide hiuațeale. Păi nu are ți scaftă glucide tu mărcat, decât adăugat. așa că, mea că nu, acest lucru nu le știm. Mulți din noi, Mindescu că nu le Nu știm. să ne știm. Nu faci ei mărcat 0% grăsime. Nu, nu este bun Exact. atât că are zahări adăugată. Așa. Chefirul este bun? Bun este. Mai să la dar tu casă și cu atât mai bun este. Mhm, mhm, mhm. Da? Găsești că diabetul tip 1 este cu, zicem, rezistența la insulină. Și diabetul tip 2 Tip este 2. tip 2 este cu rezistența la insulină, tip 1 este altă turlie. Cât este, care vă zic că mecanismul la diabet poate să bă ahât ahoria, care vă zic că când ai diabet, nu vă zic că ai diabet ca viținlu. Poate să un altă turlie de diabet cu Dacă alții. și la tipul 2 de diabet, poate să aibă ori pe rezistență la insulină, ori pe epuizare pancreatică, adică celulele care secretă insulină, da? Nu mai secretă. S-a spargu celulele. Da? Și nu mai secretă. Sau este mecanism din secreți insulină, dar nu-ți duci la celulă, iu lipsește, adică ai rezistență la insulină. Deci nu sunt diferite. Sunt diferite, clar, nu sunt la fel. Dar apoi, mutrești mai înclo. Și duchești că un pacient este și obez, altul e nici mai slab. Acel obez se comportă complet diferit față de acel un pic mai slab. Și posibil, da, pe că mai are și alte afectări metabolice. Nu numai și diabetul. Acel se numește un sindrom metabolic. Are și hipertensiune arterială, poate să aibă microbiomul intestinal afectat, poate să aibă colesterolul mare și multe, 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 multe. Și atunci el ca individ este diferit, o să aibă o altă, un alt comportament Mhm. asupra a stilului de viață pe care și-l adoptă practic, da? Aki E câștig. mult de zboraoații, vas mai dar vă dau 3 emisiuni. Așa este. Știu că tine ai și mult lucru pe partea asta de învățarea oamenilor, tăța că te duci la emisii la televizie de multe ori și zburăști de temele astea. Vizuși să se alexiți va tu societatea românească de anda tu zburăști, nu mai știi că sunt și alții iațări, tu să zburăști, să îngrăpsești. Vizuși să alexiți va tu mentalități, tu ahteri? Da, multul. Multul. Și îți duci că, uite, că mai am aici pacienții de București care, fiind atât de complex, iau psâni, că nu adari cu ei altceva. Și aici, într-adevăr, adară lucruri extraordinare și zic că zburăsc cu om și tu ți adară câte ceva, mutrescu ți măcă, la hurhiră să citească etichetele, îți dea de cu zahărea, a hurhiră să minduiască că mai gine să gătească acasă și să ia pachet decât să comandă de mâncare din oraș. Mutrescu eu comandă în oraș. Adică nu la colț de stradă sau la vără fast food estul ordinar, da? Deci Mutrescu tot Mutrescu. Și a hurhiră multul să citească și singur citesc. Să zburăsc cu ei, ca psihiatrii de aici, să uite și ca mine. Deci, multul scaftă, schimbă foarte mult mentalitatea. Mai și mine zburăsc cu de lucrurile astea de, cred că dau spre 13 ani.
Deci multul și sunt tot cum zicești, mulți psihiatri care zburăscu și duneaua ascultă. Și doar aveți tine tot ziua, mai ales pensionarii. Facebook tot ziua Mutrescu și află tot felul de lucruri. Și sunt interesați și vor să adară, adică mulți mașini Mutrescu, pe mulți îi și deranjează, adică dacă îi zici că mâncarea și ți mai să dași dau palme dacă te vede, și mulți chiar adară, Mhm, chiar mhm. adară. Este tu, Zori, că are oameni cu mai multă disciplină și oameni cu mai puțină disciplină. Și asta este un lucru, eu, mult vas lucrezi, ma nu ești disciplinat, ma tine nu poți să te țin de lucruri, ți te că ți băgași tu minte să la dar, vas te alumți cu tine, ta să te țin de ți desești, că vas mă ghini, că va mi prim, nu, că va sim nu mai mult, că va mi duc la gimnastică, că ți sibă. Și am, este, Da, să știi că mine din start Mutrescu, lui Mutrescu acel care hini protaoară și mal ved că nu are disciplină, nu chiar chirolul, că e mult, adică chiar mult chiro cu unta estu, că el va să neagă ninte la vără psiholog, ca dreagă, că uite, altă chestie care o avem noi, da? Că la psiholog ești să zurlu, mă, nu ești să zurlu, ai traume din copilărie care ai să părinții și străpăpânii nu vrucană să da ți ia traume, dar sunt lucruri care le vizuși și nu te marcară. Foarte multe lucruri și nu știau ți se adară pe vremurile ațale. Foarte important este să abordăm cu un psiholog, tutea este chestii, după care un psiholog poate să ne înveață ți să adrăm, cum să ne schimbăm mentalitatea, cum să acurhim să fim mai disciplinați, da? Exerciții mentale. Adică să nu mai educim psihologii ca fiind de zuri. Nu sunt de zuri. Psihologul în ziua de azi este de un om care va să schimba cât mai bun. El, cât mai bun el cu el. Deci, a este mentalitățile este armânești, clasice, ui zurli. Hai să zic o fază amuzantă, că zburăm atât de serios și deja cred că care ne ascultă jumătate vă sumflați, mi-angiură cu pitele, mai este cu piperchele țărgăsite, deja veți asughiți în curând. Așa. Ne șeram la psihologie, psihiatrie pediatrică. Și eram la Spitalul Nou și am tora ghini una profesoară și zise, ne întinse așa, avea o cameră foarte mare și eram așa ca la teatru, fiecare puși pe rând și avem un caz special venit de la Constanța. Este o problemă foarte mare acolo că ei s-au ascuns cu această copilă să nu vadă lumea că este bolnavă psihic și fac parte dintr-o sectă. O, noi, mamă, ce mișto cazul, dă să vină cazul. Vin cazul, zic cum o cheamă, eu mă tream așa, îi zic la una din mine, fată, ia întreabă ți sectă să iasă. Fuga-ți pacienții, fata avea schizofrenie și așa de gura lumii, că noi armânii bânăm de gura lumii. Nu adrăm asta de gura lumii, nu așa de gura lumii, adrăm asta de gura lumii, totul de gura lumii. Și de gumea alantă se judecă parcă ei să da părați care v-ați bâneți de gura lumii. Așa, și de gura lumii, bineînțeles, nu o duseră fata la sutratează. Și de apoi aia este de lângă mine, că mi îndoiesc că toți colegii mei știau că și o armână. Și doamna profesor, de ce sectă fac ăștia, pacienții ăștia parte? Și că bă, este o sectă din asta, bă, nu știu, nu cred că ați auzit de ei, Macedoni ne cheamă. Aolea, mi îndoiesc că a curhin să râdem acolo, eram toată lumea. Dar ce vi se
așa de amuzant. Mai avem o sectantă aici. Avem o sectantă. Și de-apoi îți mintești cât de penibilă a fost situația. Și mă rog, profa de-apoi aia milos să-i explic cum este cu armânii și cum, de fapt, de ce nu suntem noi o sectă. Și zic că la noi este o problemă majoră. Noi trăim de gura alanței, de să nu ti veadă cel, să nu ti mutrească cel, să nu ti zburască cel. Și noi pierdem foarte multe lucruri în viață pentru că avem această mentalitate pe care acum, în ziua de azi, ar trebui să ne schimbăm foarte mult. Ar trebui să învățăm noi, în primul rând, eu ca persoană, să nu mai judec pe altul, ca să nu mă fiu și eu judecată la rândul meu. Și așa câte puțin, în Macedonia ăștia tineri, cred că o să ne schimbăm mentalitatea. Eu pot să spun că m-am născut cu această mentalitate defectă atunci. Am vrut să m-am simțit altfel dintotdeauna. Am Este cum, fost, îmi zicea și Paplu. cum zicea Paplu? Zi-te. Papu zicea, este, Nica, este. Asibă din naima de tută soia. Naima bună va asibă de tută soia, e zurlă, nică este. Da, mi vizură că hiu altul fel și și într-adevăr aș și fui toată bana și de multe ori adrai lucruri mai din ambiții că nu aveam voie. Ți-mi zburaște lumea? Hai că adar mine. Ia. Da, aia este va să schimbăm noi armonii. Să nu mai mutrim, să nu mai zburăm de un de la altul, sim de adun în sensul foarte bun, că atunci și noi ne înălțăm mințile odată și doi la mână vă zbânăm normal, că dacă, uite, vezi, nu adare un scânti lucri cât îți zburaște lumea. Cum mai bănesc tine? Adică nu ești împăcat cu tine. Va să adărăm lucrurile care ne adară pe noi fericiți, fără să avem friți de este. Știi? Deci sunt multe mentalități de ale noastre care nu sunt bune. Avem și bune. Avem și foarte bune. Da? Care sunt bunele? Cum? Care sunt bunele de ți știne? Bunele sunt că noi avem, Nica, avem multe valori de este, adică ne ținem aproape de soi, ne ajutăm necondiționat. Adică la mucani mă te ajut una oară, vezi că zin mine la tine, îți mai ajut să știi că și te ajutai și eu. Noi ajutăm necondiționat, mai armân imediat, tu, ai altă încredere. Uite, am mâna mea dreaptă, e armână de pipera de oa. Și Mirela, băi, altă încredere ai tu armâni. Adică nu-ți bagă problema între noi. Le avem, nu, noi nu știm să ne înșelăm unul pe altul. Nu vreau să vorbesc de excepții, că am niște excepții foarte traumatizante, dar nu voi să le zic, nu va le zic anuară. Deci avem și uscături în armâname grave, dar per total, a este vas duchim că noi avem niște valori pe care trebuie să le păstrăm și să le transmitem mai departe. Him buni. Noi, în marea noastră parte, la noi gura e proastă, ca să zic așa, știi? Mintea fații. Mintea faței. Că noi nu minduim a rău de alantul. Da? Că ne ajutăm, nu îl minduim, îl judicăm. Aia este judicarea și cu zborul. Aia este le avem daule de nu vasibă. Și mai avem arău, tuți armânie. Aia este misoginism, aia este cu mierle. Asta e daună totală. Și aia este altă mentalitate pe care tora în societatea modernă și noi armânii, ca și mulți alții, că sunt popoare întregi care Nica Minduiescu cu misoginismul și nu are legătură cu egalitatea între sexe, nu are legătură, femeia trebuie să fie feminină, femeia are rolul ei, dar trebuie să greșim că mine căftai mult tu istorie, inclusiv tu Biblie, tu cărți vechi de tot, mă, eu porni ura este față de mieri. Ți-a drară, mă, mierlea și de rău,
de nou voi să dar una, nou voi să dar alta, arcati, chețări, tuiali, tu, bă, țifu, izvoarele s-ar de vechi implementate, programele, băgară cum avem și la noi, da, cu zborul ăsta din nimăcă limba. Uvițuși pe țeau, vai, nu a avut rochia țeau bună, ui, cu rochia țea fușie și... Deci toate chirăturile astea care le avem sunt programe mentale care de multe ori aspargă foarte mult aspargă. Și inclusiv este cu mierli, misoginismul este armânescu, are niște rădăcini extraordinar de vechi, pe care le câftai că mi măcă. Ca să zici, mă, noi, unul miarea e miarea, bărbatul e bărbat. Fiecare are rolul lui și așa îmi șat sibă. Femeia sibă feminină, îmșată, bărbatul sibă bărbat, puternic, să aibă grijă. Dar bă, să nu ne urâm, mă, în realitate. Hai să nu știm, hai să știm de aduna, știți? Să nu ne mai judicăm atât. Merisești multa și cu câtă energie și cât suflet bați tu toate subiectele. Îți vede că și le bați și la lucrul la tău, și le bați și Tu ți-adar, la șarmâna mea și toate. Am tu asta și ți-adar așadar. voi să mai bag, avem de la Florentina Costa două întrebări. Voi să nu te las până să nu ți le spun. Zile. Prota întrebarea asta. De la ții lichii lipsește să avem angătan la ții la cât mâncăm? La ce vârstă? De când lipsește să avem De angătan tot alea. Cum de la ții? De tot, na. Pentru că poți schi la 10 ani și să te îngrași. Adică v-ați minduiește de când te înveață mama, că înveață copilul, v-ați înveață cât smâcă și cum smâcă. Da? Și mai mult de atât v-ați duchească în casă. Că eu nu mâc dulțemi. Păi mama, deci ne vârhia tata, m-ați ne îngreșea 1 kg, 2, te dragi câta vaca. Mutreacul tradași, bă, tată, ține seama, oțeam, n-ai voie. O, și ne vârhea tata și pe mine și pe mama. Uite cât te dragi, o, zi gata. Ce dulțem? Nu mâncăm, noi nu mâncăm dulțem. Așa te zbăgătul creier, la fel program, dar uite, este un program bun. Da? Că și programele este, v-ați distințăm, unele bune, unele arale. Programul este bun. Deci în casă vizui că nu smăcă dulțeni multe. Una oară pe stămână mâncam dulțeni. Atât. Și de obicei le adrea teta. Teta Nuța adrea dulțeni extraordinar de bune. Și atunci ne mâncam toți chimat, toți nepoții, duminica și mâncam una pită sau ți dulțemi adrea ea. Mai adrea una dulțeame, nu ne aduc aminte, dar fratele meu este mai mare, Alexandru, când zicea că când dubați pe aceea, nu, țiva turcescu, halva Albă, turcească. albă, o, ți merisești. Alvor, și ziceați că, aoleu, când o ved pe ațeaua și când o bați tu gură și așa și îți mistică cu, nu mai poți să scoți de pe dinții și că... Bă, și cu înțățea frate meu este de mutra la el, zic, nu mai voi să măc și nici mine, nu mai măc. Alas-mi, eu lipsește stora zic averlu, ti halvă, ies cu nu am ți când ved halvă, nu are să nu iau niheam, nu iau multul, ama nu are. Dar știi cum la dară, care la dară, dar ține dra tetanuța atunci, așiți, ne-aduc aminte că, deci când au băgat tu gură, s-a dra și ca un lipici de ațel, de nu mai puteai să scoți. Da, era ciudat. Da, ca știi că poate ai tine vreo rețetă mai bună, nu știu. Nu știu de cum a dar Maia halvălu și faci tot turlie este armânească, Mindescu, ama Fără oară s-a dus la suțată, micafță și pe mine să vedem ți halvă a dar maia ta. ti știu eu, tini, tora după ți zburăm, Mindescu că mașa smutrește și aș zice, vidzui, nea gemzi, nu v-ați mă. Da. Nu, nu mă cu... Nu mă și uite de tora la ora este, eu nu mă moc. Yeah, yeah. Mai am, Da? Ce mai mâncăm tora? mai am o întrebare de la Florentina.
cât se multă duniau daua, nu are multă pisti tu ștari, tu știință. Este asta, zicem că skepticismul este ti știință, ti ștare, tine cum lu vezi? Zici tu mă că ne nici. De ce lumea de aici nu are încredere multă în știință? Câți are ahânți oamenii nu-și bagă pista pe ștari. Nu. Dar să știi că nu e vorba de încredere în știință. Este vorba că le spui ce nu le convine. Aha. Este foarte simplu. Ei au încredere în știință, dar nu le convine. Și atunci e rău. Știi tu, vulpea, strugurii sacri, că n-ajungi la ei. Nu, sunt mulți care au niputerea asta de voință să adară lucrurile, da? Adică vezi că ies lânzit, ies, bă, dar nu, n-au, cum să zic, nu pot să le adară. Cedează plăcerilor minore. Plăcerea minoră este să te bucuri acum de un cremvuști. Da? Te-ai bucurat că îți place ție cremvuștul. Eu vin și spun că știința modernă spune că cremvuștul nu este bun. Dar tu nu vrei în mintea ta să accepti și atunci mă și înjuri și mă faci și proastă că nu știu eu nimica și du-te tu cu știința ta modernă. Dar de ce? Pentru că nu-ți accepti tu neputința ta. Aquí că sí, Da? este Deci nu e vorba de știință. Oamenii mă uit la ei. Ți-am spus, am învățat atâta psihologie ca să îmi corectez eu sau să-mi descoper toate traume, tot copilărie, tot ce a fost, să reglez acolo tot ce am putut, încât am învățat și acum îi văd repede pe oameni. Și îi văd, au neputința asta, nu pot să fie disciplinați, nu pot să facă. Și atunci nu-ți acceptă. Deci poți tu să așa că vii nu cu e, mintea, așa că nu este, nu zburăm de exemplu că nu au peste pe ștari, este mai mult că nu pot să țină de ții lipsa da, ăștia de că este mult zori, tățea că nu e lișor să nu mă amăți cum măcași tu tăbana, nu este lișor să zici alegi. Tora, uite, da, Tora, la armâni. Mine zici că nu-ți buni piperchili, pe n-am în jură tu te armânea mea, dacă zic, bă, nu mai mâncați piperchi, ți-l găsești, a, du-te, zurlă! Pus de azurlă, cum să nu mâncăm piperchi. Hai să zic că sunt mentalitățile este care noi, de exemplu, e atât de bine implementat codul al nostru mental, noi, chiar dacă e nesănătos, nici minitora, nu poți nu măc piperchi. Poate nu mai măc la 3 zile, cum mâncam zâgninte. Măc mai rar, măc la 2-3 săptămâni, dar măc. Yeah, yeah. Da, dacă voi să Duchescu că nu-i bun, ați Duchescu că nu-i bun. Dar dacă nu voi și încăpățâneți, atunci învață că iatru e clar, nu știți va și atât. Dar lumea are, mutrește mult pe știință, să știi. Asta este una hăbare bună pentru Sony. Da, da. Simona, ti ținui mult de mult. Am merisit atea că ne dusim cu abeta tu multi părți și îmi pare că învițai multi. Am lipsește tora să ne apucăm de bitisită și cum să deci noi, ca fiecare când bisim moabeta, avem trei întrebări Trei scurte. întrebări. Hai, Deci, zile. Paspita noastră. Masai văr zbor armânesc cu ținai mai mult țari hari. Un zbor. Un zbor. Poți să povestesc ca și ceva? E. Sadară la suțată, Nicu Chir la nealilor, subtitrare în armâneaște. Ah, țimșat. Așa, șneg minitora cu una soață ca o am aproape ca și cu surină și era și Costel pe acoț și ieșeam la afară. Costele ți-a dar mă, nu pot, nu am chiros să citesc cu acloții, nu acați, fug. Îi zic, ghine, ai tine fus, mi tornul mine. Când mutrim acloții și ajung ei în film, ajung la Marea Stismă. Mă, și când o vizum marea stismă, ștora ne armase cu Camelia, când ne vedem, zic, ți-a dar marea stismă. Și ea la mine, ți-a dar mare stismă. Deci fu atât de amuzant când ne armase este cu marea stismă. Mi-a sunat mâna care zburea mai devreme. Uite, vezi, alt diabetic.
Vas vedem cu insulina. Nica nu biții. Gata. Așa. Și stizma, mi-are care stizma. Dar n-am un zbor așa, o adrai ca vără glumă. Îmi plac toate zboarele. Zboarele armenești sunt deosebite și cred că toate sunt, au vibe-a lor îmșat. Da? Yeah, yeah. Dar sunt multe. Tora, devtira întrebarea si vă zori ditini, nu știu ți-ana pândăsești, masa e vără măcare armânească, ținai mai mult țari hari. Ce vrei? Piperchițuri găsite. E foarte simplu. Piperchițuri găsite. Așa este. Și poate să știm că nu va cafizu, ama Nu, adică oară. măc vârăoară, ca să povestesc ceva amuzant, piperchițuri găsite la noi în casă, adram mine. Ah, Mama încerca și nu e și aici. Și zici, mamă, tine nu poți să adar piperchițuri găsite că ești mucană, la mucani nu le iase. Și atât ambiție a avut, deci cum că eu bucană, dar ți are mâncare astăzi, bă, sânzele, bă, energia ți armânească care o bați tu, piperchile este, nu poți tine mucană să le adari. Mă, și îi lua vreo 40 de ani, dar ea încercă, după 40 de ani adară piperchile la fel de bune cum le adar mine. o, timșad. Da. Dar vezi, chiar dacă nu și armân, și mucan, cu perseverență, în spate, după 40 de ani mai târziu, poți să dar piperchițuri găsite. Da, A avut multă voli, zisi, lipsește să dar, va să dar. E mult gândit că da. nu sunt 40 de ani. Nu, la mine ți duci de sânge, fu, așa, eram mică și adram adică este ghelă, ca să zic așa, eu adram foarte bună, tinică. Și atunci m-a lăsat pe mine să o adar, tata zicea, Simona, hai, ghelă, gata. Noi așa ziceam ghelă că e mâncare, știi? Nu-i ziceam piperchițuri găsite, că altă ghelă armânească nu adram în casă. Yeah, Mâncam yeah. sănătos cu tata, foarte sănătos mâncam. Da. El Și a vă... treia întrebare. Și atât de ține întrebare, masa e vără cânti cu armânescu, ținai mai multă țari, hai. Parcă e un cântec vechi, cred că chiar așa se numește Armâna mea, nu? Yeah. E, aia este. Știu, la mea m-am amintesc că știu un cama nou. Tine vrei să un cama vechiu. Nu, acel vechiul. As capto și eu. Haristo, ti multili informații ține de deși, torată bitisită, v-ați ghivăsescu și un scurt comentariu când zburai tini de exigențele este medicale și cum este cu diabetul, cu mâncarea. Pangi Daniel zice, Simona, dai prea multe informații profesionale, ai să fac părați. Așa că ți Hristosescu că ne dădeși ahânti informații Da, profesionale. îl salut și pe Dani. Este un soț foarte bun de mult, mult chiro. Și Dani și el, uite, să avea faptul tot la Slobozia. El și cu fratele lui, așa că him una gașcă bună de Slobozia care... Da, maș la el îi cumpărați tot. La mine mai dau și pe gratis, vărăoară. Da, Tine te nu armâneam dai. cu tezi. Da, Aristos Simona și Aristos toate informațiile este că mindescu că faci să ținem mintind da o lucru, să ținem minte să mutrim niheam, să avem angătanți mă că să mutrim niheam ți îngrăpsește pe etichetă și pe lângă este să băgăm și unul și cai, așa cum a dar tine. Bați, em informațiile profesionale, em una nică și cai, tațea că nu se poate, cum aș zic, fi mușat pentru că mă zburăm prea serios, așa ți un podcast medical, așa ți hai să ladrăm un podcast armonesc, mai zicem și una, mai glumim, mai și afendea meu era tot na cu glumi, cu zâmbetul pe buze și aș fi vizu și mine în casă și așa dar și mine. e, și Da. așa n-a dus. Haristo mi căftați ca să zburăsc cu oi, Haristo și el Viorel Crăciun. Și ațăia, că și duci cu mine una sihate și patru dăți. Zum ca baia și asti.
Haristonica noară, mi hărțescu că avem moabeta esta și le Hristusescu și a mutritorul la noștri, că și zură cu noi nică în seară și joia țigini van videm iara cu altă oaspi, cu altă moabeti, așa că să aveți un seară mșată toți. Seară mșată toți, aveți.